Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă emisiune dedicată artei. Și pentru că vorbim despre artă, despre creativitate și despre sufletul artistului, astăzi la TV Cluj AM o avem ca invitată și o vom cunoaște pe artista Alida Naghi, care ne va duce într-o lume de poveste, de creativitate, unde găsim emoții, trăiri, sentimente pe care le vom vedea în creațiile artistei, urmărind spre final un filmuleț cu creațiile acestea. Așadar, nu înainte de a-i ura bun venit invitatei noastre, Alida, îți mulțumesc că ai venit. Bun venit la noi în emisiune. Mulțumesc pentru invitație și mă bucur că cineva a observat că pictura este o bună bucată din viața mea, ocupă o bună parte din viața mea și sunt onorată să fiu. Da, cum se spune, pictura parte din viața mea. Da. Foarte frumos. Prea mi se potrivea ca să nu accept provocarea. Așadar, aș vrea să te întreb așa, cum a început această frumoasă poveste cu pictura? Am zis să întreb așa frumos, poetic. Orice copil își dorește să facă frumos. Așa că am încercat cu poezia, cu cântecul, cu baletul, cu cusutul, dar toate astea le făceam ca orice alt copil. Pictura însă o făceam, se zice, ceva mai bine. Care găseai mai bine în pictură. Am fost remarcată de o doamnă pe care o iubeam tare mult și care picta și s-a ocupat un timp de mine și nu știu dacă am iubit-o pe ea mai mult sau pictura mai mult. Cert este că ea nu mai este decât o amintire, dar pictura a rămas și o fac cu plăcere. Dar e un lucru foarte frumos, că să rămâne amintirea, știi? Da. Acea doamnă era mama lui Victor Moldovan, actorul clujan. Și era o doamnă specială și am iubit-o tare mult. Deci atunci, la vremea aia, ai știut oarecum să apreciezi intenția? Știi că de multe ori pe moment poate nu ne dăm seama când cineva ne ajută sau ne deschide, nu știu, nu știu de unde atâta pedagogie la ea sau faptul că mă îndrăgea, dar se distrage mutrița mea fascinată. Stăteam și mă uitam la tablouri și renunțam să mă dau în hinte sau la alte jocuri sau la alte plăceri copilărești și eram fascinată de pictură de mică și nu mi-a trecut. În orice casă intram, stăteam și mă uitam la... Am și avut șansa să intru în casele unor oameni cu bun gust și cred că asta m-a marcat. Și asta probabil că și m-a marcat și faptul că mama broda artistic foarte, foarte bine și erau unele din puținele momente când o vedeam zâmbind atunci când broda. Păi vezi că și broderia e tot un fel de artă. Și broda ca nimeni altcineva. Despica firul ăla de moline în cel mai subțire firișor și făcea minuni. Și astăzi păstrez o parte din lucrurile ei și le respect și îți amintește practic și de copilărie, nu? Și de zâmbetul ăla pe care mi l-am dorit și eu pentru mine. Doar că eu atunci când pictez, mi s-au făcut câteva fotografii și nu par la fel de zâmbitoare și destinsă. În poveste, așa? Probabil că îți concentrată, nu știu. Dar îți pare oarecum magie atunci când pictezi, când ești singur, liniștit, nu? Sau? Îmi place mai mult la sfârșit când pun efectele alea care întregesc lucrarea. Până acolo este și un pic de chinuială, nu întotdeauna nu e ușor și nu totdeauna fericire și liniște. Și este adevărat că o pictură este gata doar atunci când spune artistul.
Da. Așa am mai auzit pe undeva. Și poate nici atunci. Păi nu este Că niciodată poate- gata decât atunci când vrea artistul. Da, atunci când o semnez, eu o declar Terminată. bună și terminată. Asta nu înseamnă că nu o să mai umplu puțin pe aici, pe acolo. Da, mi-amintesc că îmi spunea cineva, Gabi, vezi că acolo trebuie să mai pui aia și aia și aia și am zis, nu, gata, asta așa rămâne. La următoarea. Știi de ce? Că până acolo am viziunea, știi? Da. Și până acolo eu o conștientizez. Și când zic la următoarea, deja încep alt proces, alt, știi, e o chestie. Da, Da. așa se întâmplă. Ce te-a determinat să pornești pe acest drum? În afara... În afara dorinței de Doamne. zâmbet și în afara... Te liniștește, știi că... Măi, întotdeauna mi-am dorit să trăiesc și altfel decât doar fizic. Întotdeauna au fost obligativități și scadențe și lucruri care țineau de o lume făcută după niște reguli ale altora. Și atunci am zis, trebuie să am o existență și în afara ăstea fizice. Și să trăiesc după regulile mele. Și după mai multe căutări, spun, am căutat și poezie, am scris și proză. Am să te întreb de poezie, totuși. Așa. Mai mult proză, că poezia mi se părea că mă obligă să mă încadrez în niște rime, în niște forme Exact. și până la urmă m-am oprit la pictură. Acolo ai simțit că găsești ceea ce cauți. Da, da. Acolo am reușit prima dată să mă exprim, după aceea să comunic. Pictura este asociată arta în general pentru unii dintre noi cu un dicționar. Pentru că atunci când nu găsești cuvintele la le exprima, știi? Da. Noi folosim penelul, nu? Pânza și ne Și exprimăm unde mai altfel. pui că odată vorba zburată rămâne, dar în pictură poți să intervii, să mai... Să ștergi, să... Da, și să sublimezi. Dar știi, acum mă gândesc vis-a-vis de ce spui tu, strat peste strat, dar dacă iei straturile, ce găsești? Dar numai noi Nu știm. mai găsești. Nu poți să le iei chiar de tot. Era doar o mică paranteză. De unde își găsește Alida sursă de inspirație? Știi că fiecare își găsește, nu știu, din natură, din... Măi, nu pot să fiu indiferentă la nimic ce îi frumos. Uite, acum mă uit la tine și mai că ți-aș face un portret. Oh, ce drăguț! Cel mai la îndemână îmi sunt ceea ce ne florile. înconjoară. Da, Florile, da, cel mai la îndemână îmi sunt florile și mereu am acasă pe masă un aranjament făcut de mine și m-am transformat într-un mic justițiar pentru că e trist să le vezi ofilindu-se și sunt foarte efemere și parfumul și culoarea lor și atunci, dar până să ajung să înțeleg că un buchet trebuie să aibă spațialitate și fiecare floare să aibă spațialitatea ei, primele mele buchete erau din alea parcă puse la presat. Da. Și în timp am aflat că unele trebuie făcute mai neglijent, așa încât să le scoată în valoare pe una sau un grup de floricele care să fie rolul principal. Da, și lumina și umbra sunt foarte importante. Ce ți-a plăcut? Ce-ți place cel mai mult să pictezi? Florile, așa? Probabil nu neapărat florile, numai, și peisajele. Și te inspiri tot așa din natură. Da, când merg undeva trebuie neapărat să pictez ceva de la locul cu pricina. Dar spune-mi așa din imaginație, spontan, ai reușit să... Flori, da. Flori, da. Probabil mai greu. Și portret. Și portrete. Mergi mai mult pe tehnică și pe studiu. Nu mi-aduc aminte să fi inventat un peisaj, dar eu le cred că aș fi.
Dar să știi că e Ăsta foarte avem. greu, pentru că trebuie tu să dezvolți și perspectiva și, știi, e foarte greu. Doar că Am atunci... să încerc. Da, eu știu de ce fac așa, pentru că mi se face un chef de pictat acum și n-am nimic la îndemână. Doar iau pânza, culorile și fac și pe urmă stau să mă gândesc și totuși acolo ce ar trebui, cum ar trebui, știi, deja imediat. Un gând, un sentiment, așa, dintr-o dată. Dar ca să poți să pictezi ceva spontan și să-ți iese, trebuie să ai exercițiu și Da, să și ai probabil că și îndemânarea, încredere, deci să nu te oarecum. oprești la îndemânarea sau la lipsa ei, așa încât momentul ăla magic să dispară, gândul, sentimentul sau lumina Da, dintr-un exact, peisaj. să știi că... Deși nu este atât de apreciată îndemânarea unui om care pictează, e foarte importantă. Pentru că dacă nu o ai, zboară clipa în care poate ai putea face un lucru extraordinar. Da. Și această îndemânare, numai prin muncă foarte multă și numai individual, e posibilă. Practic, e și amprenta după ta. mici eșecuri, după mici victorii. Dar știi că niciodată nu mergi pe același drum, că mergi pe altul, dar efectul e același oarecum, știi? Nu poți să te repeți într-o pictură. Nu. Chiar dacă simți la un moment dat că aș fi putut să fac acolo așa, dar gata, s-a pierdut. Dacă n-ai făcut atunci, știi, eu puțin. Ce fel de tehnică folosești în pictură? Am văzut că îți place și cuțitul, dar și pensula. Sau în ultima vreme cuțitul, așa e? În ultima vreme... Uite, de exemplu, în peisaje, eu încă n-am încercat în cuțit. Da, E un grad de dificultate mai mare sau mai mult în perspective, în clădiri? Niște efecte foarte faine cu Obții cuțitul. Și eu încă mă minunez de mine cu o perioadă foarte lungă, că doar ți-am spus că de 40 de ani pictez și ți-am spus că o să recunosc și la emisiune. Dar asta înseamnă că ai trăit frumos, creativ. Da. Da. Dar nu la aceeași intensitate dintotdeauna. Mai mult de 8 ani încoace. Ai început să Am început să așa-i? Da. expun și expunând am vrut să fiu mai bună și mă lupt cu mine. Așa că este o luptă. Da, Este o luptă cu noi înșine, practic. mă lupt un pic cu mine, așa, cât să nu... Știi, era o vreme că chiar m-am gândit azi cum pictez eu la supărare în culori de toamnă și iasă lucrări foarte bune. Da. În ce stări poți să pictezi și în ce stări nu poți? Și asta e un... Mă disciplinez eu, dar ceea ce caut este să am continuitate. Dacă nu am Asta așa îți continuitate, impui mă sau... deranjează. Da. Îmi impun și mie și celorlalți, drept să spun. că- Adevărul e că îmi termin obligativitățile repede, după care timpul care este al meu îl folosesc pentru asta. Și de asta îmi place să merg în tabere, pentru că nu sună nimeni la ușă, nu vine pisica să ceară de mâncare, nu te uiți la ceas că e ora la Timpul care. se scurge. Exact Și- asta vreau să te întreb, dacă taberele de creație ajută un artist. Povestește, Ajută. cu ce te ajută pe tine? Sau... Ajută foarte mult pentru că este acolo un fluid în care existi și tu. Vezi facerea unor lucrări, de unde începe abordarea unor lucrări la diferiți colegi Și tehnici diferite. Și- Da. savurezi tușele, vezi o lucrare într-un anumit stadiu, după aceea o vezi în alt stadiu, te minunezi și înveți uneori chiar și din așa nu. Din Și așa, din nu? așa da și din așa nu. De cele mai multe ori din așa da. Din așa. Doar că nu ți se potrivesc aceleași lucruri ca și altora și de aici Și atunci îți vin dai așa, seama, nu din da. alte aroganțe. De atunci, cred că de acolo îți dai seama că noi, fiecare dintre noi, ne exprimăm diferit.
Da, Și nu din există un fericire. stas, că trebuie să Din pictăm așa fericire. sau așa, știi? Fiecare Da. are... La un moment dat mă gândeam, măi, ce de s-o pictat în lumea asta, așa de mult și atât de bine. Oare ce îmi doresc eu să mai fac în domeniul ăsta? Dar fiecare are amprenta lui. Da, exact. Și chiar m-am gândit odată ce minunat ar fi să stăm vreo 20-30 de oameni și să încercăm să pictăm un același lucru sau un același peisaj. Ca să iasă diferit. Cu siguranță ar ieși diferit. Și Așa culoarea, că, da, și tonurile. culoarea și percepția fiecăruia. Așa că este loc sub soare pentru toată lumea și este de încercat pictura. Și apropo, ăsta e portretul de la tine. Dacă nu... Dacă am zis, am zis. Cum ziceam că expoziții personale ai avut? Știu că expoziții de grup, am mai avut și împreună. Expoziții personale e cu totul diferit. Îți spusesem că până acum 8 ani nu N-ai fost chiar atât m-am de... arătat. Da. Dar ai avut un motiv anume? De ce? Ce ai simțit? Până la urmă știi că... Eu am trădat pictura la un moment ce dat. sens? În sensul că am fost la o răscruce de drumuri. Exact, Trebuia am vrut să să întreb, aleg da. între real și uman. Și deși toate mânuțele sufletului meu fâlfâiau spre uman, am ales realul pentru că am trăit într-un oraș în Câmpia Turzii. Un oraș în care mirosea a oțel, în care toate poveștile erau despre asta, în care mă trezeam dimineața și adormeam seara în sunetul unei sirene care chema oamenii la lucru. Și imediat se umpleau străzile de șiruri de oameni, ca furnicuțele. Da. Și atunci când a trebuit să aleg, la vârsta la care nu suntem încă în stare să facem alegerile astea capitale, da. Măi, am ales realul și am îngroșat și eu rândurile furnicarului ăluia timp de 26 de ani. După care m-am regăsit la poalele citadelei sfărmate, alături de ceilalți, printre cioburi. A fost un moment extraordinar de greu. Și părea să fi sfârșit viața în momentul ăla, dar eu pictam, pentru că întotdeauna am zis, măi, viața mea nu trebuie să fie doar una fizică. Trebuie să exist și altfel și încă mognea jarul. Și atunci am zis, hai să mă arăt și am intrat în Asociația Artiștilor Plastici din Câmpia Turzii, în Filarmonia, la Turda. Și asta oarecum te-a ajutat? La Cluj. Da. Și am început să expun și m-am simțit plăcută, drept să spun. Și asta m-a stimulat. Și am evoluat și acata-mă la emisiunea ta și mă întrebați despre expoziții. Îmi place să particip la o expoziție, să expun și eu. Dar uneori când se adună multe lucrări și le consider destul de bune, dorești o expoziție personală, pentru că e minunat să-ți vezi lucrările aranjate pe simeze ale tale. Acasă nu le poți savura așa, individual, da, pe fiecare, dar să le vezi aranjate, e ca și cum îți vezi viața sau te vezi în diferite ipostaze. Este minunat. Mai ales după ce treci peste anumite hopuri, discursul de începere, care întotdeauna creează emoții și... Păi așa este. Dar... Cum crezi tu că este văzută lumea artei în general?
Eu tot am stat și m-am gândit. Fiecare are viziune diferită. Tu cum crezi că este văzută arta? Să zic, nu de noi între noi artiștii, de oameni în general. Da. Ca valoare, ca apreciere, ca, nu știu. Sunt oameni... Este totuși o muncă. Mai multe categorii de oameni. Da. Dacă ar fi să-i împart. Oameni indiferenți, care au alte preocupări, știu, mai prozaice. Sunt oameni care au niște percepții și se bucură să le găsească la tine, dar nu au îndemânarea de a face ce așteaptă să vadă. De a acționa sau de a... Da. Și ăștia sunt oamenii care dau like-uri, cum să zic, iubitori de frumos. Da. Deci iubitor de frumos, nu neapărat cunoscător. Exact asta am vrut să zic. Că cineva spunea că, uite, mai nou, arta modernă nu e foarte apreciată. Probabil că nu e înțeleasă, știi? Arta modernă. Sau dacă faci ceva clasic, cum zic eu, clasicul mereu rămâne, imediat, sau o vază cu flori frumoase, deja este foarte apreciată. E apreciat frumosul. Cum ai spus tu. Apreciat frumosul, dar dacă cumva părăsești zona de percepție comună a ta cu a lor și intri într-o altă zonă, s-ar putea să pierzi. Dar te dezechilibrează puțin și pe tine. Eu, cel puțin pe mine. Te dezechilibrează, este dilema oricărui pictor și a oricărui om care pictează, dar trebuie să alegi. Și dacă ar fi să alegi între aceste două categorii, să zici că o ignori. Eu mereu pe moment observ și pe urmă aleg. Bine, pictez în primul rând pentru mine, nu? Vreau să mă descoper. Ca să îi împaci și pe unii și pe alții, te alegi pe tine și pictezi cum dorești. Da, exact, despre asta e vorba. Ca să nu te trădezi. Da. Este cel mai cinstit. Și eu zic că orice artist la un moment dat are o luptă cu el însuși. Și tot din punctul acesta de vedere, știi? Că tu pictezi pentru tine, dar poate că vrei să fii și apreciat până la urmă, nu? Asta nu e un păcat pe care să nu-l aibă orice om. E ceva normal. Îi omenește, îți dorești să fii să fii și apreciat, exact. Și apreciat, da. Exact. Dar nu cu orice preț. Asta este. Asta categoric noi stabilim. Asta este limitele între care ne Îți mișcăm. mai amintești, că acum ai zis că ai făcut de 8 ani, ai început să pictezi mai... Înainte de 8 ani, cum erai? Conștientizai sau pictai pur și simplu? Dar simțeai nevoia așa? Era ceva intim. Deci nu te expuneai, nu vedea... mă expuneam, știau doar foarte apropiații mei. Probabil că ți-a luat o perioadă de timp să te cunoști pe tine sau tu să conștientizezi ce e acolo sau până la urmă noi asta facem, ne expunem, ne exprimăm prin pictură. Eu ți-am spus că aveam nevoia de a exista, nu doar fizic. Da. Am citit într-o perioadă foarte mult. Îmi place arta sub orice formă a ei. Dar când pictez, am senzația că mă risipesc mai puțin. Am avut o expoziție personală pe care am numit-o Iluzia nerisipirii. Da, ce frumos! Este o modalitate de a exista în care simți că dacă te risipești, o faci în cel mai plăcut pentru tine. Pentru că oricum, e foarte oricum te risipești, dar să vânezi acea iluzie a nerisipirii este o minunăție. Și prin pictură se poate. Foarte frumos. Se poate. Ai o pictură care să reprezinte ceva foarte, nu știu, pentru tine? Să fie mai aparte decât celelalte, să reprezinte ceva. De exemplu, să-ți amintească de bunici sau... Știi că cu toți avem câte o pictură care spune o poveste. Eu am pictat ceva la început, în alb-negru, și după ce am terminat, mi-am dat seama de fapt ce am pictat. Dar pe moment nu am conștientizat și pe urmă
oricui îi spun povestea, rămâne așa șocat, că e destul de lungă, știi? Da. Fiecare lucrare are povestea ei. Chiar dacă cineva mi-a spus că te-ai oprit să pictezi doar flori și într-un buchet de flori găsești un pic de dramatism. Da, categoric. Îmi place tot ce înseamnă trecerea timpului peste case. De exemplu, n-aș putea picta o casă modernă. Îmi plac casele tradiționale și vechi, care practic spun ceva. Care spun ceva, care au un pic de istorie. Da. Chipurile frumoase de tinere, chipuri de oameni în vârstă. Am văzut că ai o pictură foarte. Am evitat să-mi fac autoportretul de frică să nu mă fac mai frumoasă decât sunt. Păi, și cum nu îmi permiteam să mă fac chiar cum sunt, am tot evitat. Până la urmă am încercat o acuarelă. Ceva foarte curajos. A fost satisfăcător sau nu, din punct de vedere tehnic? Da. Deci ai fost mulțumită. După care am făcut și un autoportret în ulei. Eu încă nu reușesc să fac autoportretul. Da. Nu reușesc să mi-l fac. O să-l faci. Odată am avut o expoziție de nuduri la care o trebuit neapărat să pictez un nud. Și eu îmi propusesem, nu așa ceva, jamais. Dar am stat și am cumpănit și am zis, ăla nu-i pictor care nu pictează trece prin toate ramurile. Un buchet de flori, un peisaj, un nud și un autoportret, nu? Da, neapărat. Și am făcut și un nud. Și spre marea mea surprindere a fost foarte plăcut și luat acasă de cineva la Sibiu, da. Nu știu. Mi-a trebuit să-mi dau eu mie un impuls ca să fac nudul ăla. Nu știu de ce, am eu așa ceva cu... Deși un nud nu neapărat trebuie să fie vulgar. Nu, păi tocmai asta e diferența, știi? De unde am pornit, de-am ajuns aici? Nu contează, arta este arta oricum ar fi. Am pornit de la lucrări preferate ale mele. Da. Și am trecut prin portret, prin autoportret. Da, am un tablou, un portret al mamei, care l-am făcut dincoace de existența ei și care mi s-a părut atât de greu, pentru că eu o văd în fața ochilor, dar, ca și cum ai zis tu, trebuie să pictezi un peisaj din memorie. Imaginație, da, cum un portret a unei persoane dragi. Deci trebuie să simți. Da, și să și am pictat-o brodând. Și am luat mai multe fotografii din urmă, dar fiecare era o poziție, o lumină, un anumit stadiu a vieții, mai mult mă deruta. Dar până la urmă l-am făcut și m-am declarat mulțumită. Dar acum nu mai sunt. Nu mai ești mulțumită de... Nu mai sunt de portretul ăla ce l-am făcut mamei. Eu zic că poți oricând să începi altul și ăla să rămână acolo în colțișorul lui, știi? Da. Că atunci așa treptat îți dai seama de diferențe, de ce ai mai acumulat. Eu așa fac, eu așa văd la mine. Acum mă gândeam ce să fac cu tablourile vechi, că nu-mi plac. Și mi le-am pus pe casa scării. Deci, și în living sunt cele mai noi, da. Draga mea, casa mea este plină de tablouri. Nu am atelier de pictură, dar toată casa mea este un atelier. Cred că nu este nicio încăpere în care să nu aibă, nici în pod, nici în pivniță, peste tot. Și le clasezi așa pe categorii sau pe ani sau pe culori, că eu mă nu. Pe asta da și pe asta nu. Dar adică pe unele, așa nu. Pe cele mai vechi, care sunt pe pânze preparate de mine. Dar zi-mi cum le preparai, te rog. Vai! Am tot auzit asta. M-am informat. De exemplu, pânzele care... Erau vremuri în care nu se găsea. Nici acum nu sunt toate pânzele foarte preparate, zic eu. Nu, sunt foarte uscate, știi? Nu. Probabil, am înțeles că... Cum le preparai? Cum?
cearșafurile cele mai bune. Alea din trusou. Înseamnă că era scumpă pictura. Da. Și în care descopeream că nu sunt bumbac 100%, că dacă avea un pic de sintetic, nu puteai întinde. Păi și îți dădeai seama în momentul în care pictai? Nu când pictam. După ce o tratai, se unduia. Se unduia pânza dacă nu era din bumbac. Deci Măi, și fratele meu îmi făcea șipci din lemn, la dimensiunea comandată. Eu sfârtetam cearșafurile și am folosit mai multe metode de tratare. Și cu clei de oase. Asta m-am auzit, dar asta îl găsești sub formă de praf în comerț? Sau nu, era asemenea ca și ceara era. Îl procurai de undeva? Sau? Îl cumpăram. Îl cumpărai, da, îl cumpăram de la magazin, sigur. Și cu pioneze chinezești pe spate și întindeam și așteptam să văd dacă se comportă bine la tratament. Și dacă era bine, pe urmă puteai să pictezi pe ele, așa? Puteam să pictez. Foarte interesant. Și am lucrări vechi care și sunt tot timpul pictate în ulei? Sau? Da. Știi că acum ziceai că am pânze vechi, mă și gândeam la ulei, nu știu de ce, știi? Da, că ulei. Acrilic nu știam să existe. În acoarelă nu știu de ce o asociam cu ceea ce pictam în copilărie. În copilărie la școală. Nu știu de ce. Și sunt mulți care fac greșeala asta, deși acoarela e foarte grea. E foarte grea. Da. E foarte Eu grea. Nu pot să-mi dau seama când zice cineva e foarte grea, că nu îmi dau seama că n-am pictat, dar... Știi de ce e foarte grea? Pentru că partea luminată, lumina... volumul care vrei să-l redai. Pe care vrei să-i dai la ceva, trebuie să iei în calcul ca acea parte să rămână albul hârtiei. Că dacă intervii cu alb peste, se vede că e păcăleală. Deci practic îți rămâne... Deci trebuie să dirigezi curgerile în așa fel și să te organizezi de la început în așa fel încât albul ăla de lumină să rămână curat. Da. Trebuie să o manevrezi. Sunt tehnici. Ai încercat? Nu ai încercat. Da, și cum lucrezi acoarelă. Serios? Da. Nu te-am văzut, n-am văzut. Da, am să-ți arăt. Așa bun. În următoarea tabără, chiar te rog, îmi aduc acoarele și vedem. Bine. Este tehnică uscat pe uscat, uscat pe umed, umed pe umed. Deci trebuie să... Deci sunt mai multe... Vezi că sunt niște tehnici și niște reguli de care trebuie totuși să ții cont. Da. Dar astea se pot învăța, dar trebuie dexteritate, că numai dacă greșești de câteva ori înveți. Îți dai seama, așa e? Da. Da, așa este. Da. Are Alida un pictor, nu știu, un pictor preferat? Nu neapărat contemporan. Simți că nu știu, că vibrezi cu un anumit, nu știu, cu o anumită pictură, știi? Toți la un moment dat, când pictăm, ne gândim ce mi-ar plăcea să... Da, știi ce vreau să zic? Tu știi că mai de mult și în trenuri erau tablouri cu litografii, după ruși, după ai noștri. Rușii pictează extraordinar. Da, îmi plac foarte mult. Pictura rusească, da. Șișkin, Aivazovski, îmi plac extraordinar. Da, dintre ai noștri. Grigorescu. Și clasic. Am Grigorescu, când m-ai întrebat. Când am fost student, am intrat la Muzeul de Artă din Cluj, la o expoziție Grigorescu, unde aveam eu albume de Grigorescu, cu Grigorescu. Dar fotografiile alea erau nefericite, erau cu niște nuanțe neadevărate, cu niște contururi deplasate. Nu pot să și tot le iubeam. Da. Deci tot și când am intrat în acea expoziție și am văzut Grigorescu, nu era nimeni în jurul meu. Podelele scârțiau așa ca și acum. Da. Măi, și am putut să mă uit de unde a început omul ăla lucrarea, cum era tușa, să le vezi în mărime naturală. Nu știu, eu nu reușesc să găsesc culorile lui. Nu reușesc. Am zis că vreau să încerc un peisaj sau orice. Dar nu, parcă culorile, nu știu, nu cred că le-aș găsi. Tot am zis că mi-ar vreau plăcea, la Câmpina și n-am ajuns.
Că eu am ieșit plângând din expoziția aia. Atât de mult m-a marcat și m-a fericit grozav. Și pictural, așa, îmi place foarte mult. Începe să-mi placă, să ies cumva din zona de realism, știi? Da, spre pictural. Orice tușă, să dai se vadă pensula, știi, când ai pus acolo lumina, știi? Da. Îmi place și Nicolae Vermont, îmi place și Harșa, Lucian Sănului, Doamne. Da, și că tocmai văzuse filmul cu Caramitru. Era fascinat de a picta flori. Da. Lucian, special. Și îmi plac tare mult pictorii ucraineni. Este un Alexander Ianuta care îl vânez acum și îl studiez tot ce apare, tot ce postează, tot ce se postează despre munca lui. Îmi plac pictorii moldoveni extraordinar, Jalba, îmi place Grigore Stan, îmi place Cornel Vana, că tot ți-am spus că am fost la vernisaj. Da. Îmi place Gavril Nechifor, îmi place Mihail Gavril, care tot pe teme din astea, tot un fel de grafică, dar nu numai. Te inspiră picturile așa, care le vezi și în expoziții? Te inspiră picturile așa? Mă inspiră, da, mă inspiră. Cum să nu? Uite, de exemplu, noi, acum mă gândesc, că dacă mergem la o expoziție și privim un tablou, noi îl privim, cred că altfel. Ne gândim la tehnică, acolo a folosit lumina așa, acolo, știi? Oricine, vis-a-vis de un necunoscător de a luat odată pensul la mână, da, știi la ce să se uite. Altfel știe să privească și să prețuiască o lucrare. Doar și numai pentru atât sfătuiesc pe oricine e tentat să picteze. Acum am să te întreb că dacă ar fi să dai un sfat cuiva care să zică ar fi la început de drum în pictură, dar simte, știi? Ce l-ai sfătui să... cum să înceapă sau... Dacă este copil și vrea să fi mai picteze, ușor, nu pentru că vrea mama sau tata, sau nu numai pentru că ai lui doresc să îi deschidă toate orizonturile așa încât el să aleagă. Să încerce, nu are de pierdut decât niște amărâte de materiale, decât de câștigat. Pentru că odată ce iei pensul în mână, dacă e să fie mai avem timp să spun o povestioară? Chiar te rog. Bune. Am mers într-o tabără de creație la munte. Și acolo, în calitate de artist fotograf, a venit domnul Ovidiu Cosac, care era un fotograf desăvârșit, cu foarte mult gust. Întotdeauna făcea niște critici foarte pertinente la picturi și a acceptat, după insistențe, provocarea de a picta. Da, asta e mai rar, așa. Și și-a pictat. Și avea percepția foarte bună și și-a ales locul de pictat foarte bun, dar nu avea îndemânarea. N-am înțeles. Nu avea acel lucru care pentru unii este... Care dă viață, practic. Da. Deci nu avea abilitatea. Și a zis, măi, de aici încolo o să fiu mai atent când critic o lucrare. Și nici nu mi-am imaginat cât de greu poate fi. Da, păi nu e greu. Odată ce ai abilitatea, este ușor. Dar pentru asta îți trebuie ani. Îți trebuie ani, așa, și să studiezi și să pictezi, ca să descoperi, că numai așa. Dar nu e totul. Că nu se face din poanie o pictură. Nu. Dacă nu trece prin suflet și prin minte, nu iese ce trebuie. Eu mă tot uit la albumele foștilor mari pictori și de-aia așa, ca o mică paranteză, mă tot gândesc că oare picturile nevăzute, cum erau? Știi? Cum ziceai tu, că o pictură bună la 5 mai puțin reușite. Dar aș vrea să, știi? Da. Te gândești așa. Există, o fi existând și ele pe undeva, sau
Câte lucrări bune Că nu pot să fie toate, nu știu, acoperite pe nedrept de altele. pe nedrept. Pe nedrept, da. Da, da. Da, de multe ori ți se întâmplă să Nu-ți faci placă o- și să faci altceva să faci peste. altceva și nu-ți iasă nici a Și doua nu-ți iasă oară. nici a doua. Sau strici dimpotrivă. ceva bun. Sau de multe ori îți place ce ai făcut și supralicitezi și vrei să fie și Nu mai știi să te grozav. oprești și îl strici. Și îl Da, strici. asta și eu Și pățesc. cum nu se mai poate da înapoi ca la calculator? Nu-ți mai place. Știu, cunosc sentimentul. Da. Uneori se mai drege, că mai renunți la câte o parte, la câte o tușă, o mai acoperi. E posibil. La uleiuri este posibil. La uleiuri, da. Da. La acrilic, dacă mergi în strat gros, nu prea. Și acolo este Doar dacă faci ceva tot hârtia în relief. abrazivă Da. și poți să mai Ah. iei din straturi și... Complicat, dificil, Da, face am mizerie. devenit foarte comozi de când Așa e. putem să ne procurăm materialele și suportul. Așa este. Da, comozi și să ne preparăm nuanțele, pentru că le găsim gata preparate Mie la îmi tub. place să, nu știu, mie îmi place să le prepar. Da, Și mă mai chinui că nu-mi iasă muvul care îl vreau sau... Știi că și albastru, dacă depinde care albastru îl folosești, Da. știi? știu, greșit. Am greșit de multe ori. Dar sunt anumite nuanțe care Poate că să ai am dat de paleta cu ele toate, și te ajută le reeditez, că îmi plac. să le faci tu pur și simplu. Mai cinstit ar fi să Ar fi pornești să- de la că- culorile de bază. Primare, și, da. și Exact. Și de acolo să te joci și să ajungi la mii de culori. E foarte frumoasă ideea. E Dar foarte imediat un frumoasă critic ideea. de artă știe, cine e pictor și știe practic ce paletă ai folosit și că se vede se mixul vede. de culori, da. Da, iarăși mi-am adus aminte de Lucian, când nu mai putea picta și îi prepara altcineva roșu pentru niște mari. Și nu mai e și zicea, același roșu. Mai pune niște ocru, mai pune niște Ocru, ocru. Știi că ocru era o culoare care mie nu-mi plăcea și care acum a ajuns să-mi placă. Deci n-aș fi crezut. Foarte necesar. Nu, deci pe bune, ocru și maron, nu, nici nu le vedeam în paletă. Și sunt cele mai... cu ocru poți face foarte bine o schiță pentru o lucrare, pentru că se acoperă mai ușor, eu știu. Este mai neutru ca oricare ocru, dragul de el. Da. Este pictura, cum să zic, liniștea sufletului nostru. Aș spune, poate atât pentru noi care pictăm artiști, dar și pentru cei care, vorba ta, se delectează. Ar trebui. Și liniște, și zbucium, așa, deci cam și toate. balsam, și o travă. Nu poți să spui pentru fiecare, sau sunt faze în care, sau depinde ce anume abordezi. Da. Dar este... Ar trebui să fie, ne liniștească. Este ce ar trebui să fie. Este ce ar trebui să fie. Că dacă nu, n-ar mai fi. Și dacă nu s-ar mai povesti. Este. Dacă am ales-o dintre atâtea, Înseamnă că e cea înseamnă potrivită. că e the best. Da. Mulțumesc, Alida. Cu mare plăcere. Dragi prieteni, vom urmări o parte cu frumoasele lucrări ale artistei Alida Nagy.
Dragi prieteni, acum că suntem pe final emisiunii, vă mulțumim tuturor celor care ați fost alături de noi. Îi mulțumim și invitatei noastre, Alida, să sperăm că va mai veni. Noi o invităm cu drag. Și până data viitoare, toate cele bune. Numai bine!